E posibil ca zborurile să aibă întârziere sau decalări. Wow! Micuță! Wow, ce mică e! Abia ai loc să treci pe aici. Sau cel puțin așa. Hop, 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 hop. Trebuie să trec așa într-o lungă, hop. Hop, hop, hop. Astăzi am avut numai peripeții. Problemă cu aerul condiționat. Salutare! Astăzi este ziua în care mergem la Nisa. Ne-am trezit azi dimineața la ora 6. La 6:30 am plecat din Craiova. Este ora 10:08 și am ajuns în București. Avem bagaj, da? Să facem acolo. 45 de lei să-ți înfolieze bagajul. What the fuck? Și domnul, tocmai am aterizat la Nisa, unde ora locală este 3:55. Vă mulțumim că ați ales să zburați cu Wizz Air. Sperăm că v-a făcut zborul cu noi și dorim să vă revedem în curând la bordul aeronavelor noastre. Vă dorim o ședere plăcută în Franța, iar pentru cei care se întorc din călătorie, vă urăm bun venit acasă. Gata, am ajuns, o să ne luăm bagajele. Așteptăm să vină bagajele, de fapt, deja am început să le dea drumul pe acolo. După care ne ducem să vedem cum anume reușim să ajungem la hotel, pentru că e ceva probleme cu transportul în comun aici. Nu pare atât de mare aeroportul ăsta, sincer. Hei, salutare! Am ajuns în aeroportul din Nisa. Vă spuneam mai devreme că nu mi se pare atât de mare, sincer. Dar se pare că sunt foarte bine organizați oamenii, la modul că bagajele au ajuns chiar înaintea noastră. De regulă ajung după noi. Trebuie să găsim ceva transport, pentru că o să vă pun în dreapta aici un mesaj de la Wizz Air pe care l-am primit ieri, în care ne spunea faptul că e posibil ca zborurile să aibă întârziere sau decalări, ceva de genul, pentru că este grevă în Franța, în toată Franța. Sper să reușim să luăm ceva transport în comun, să vedem. Din ce am înțeles noi, nu ar circula absolut nimic, să vedem. Sper să putem să ajungem la hotel cumva, dacă nu, de la aeroport până la hotelul nostru este o oră de mers pe jos. Deci nu aș avea nicio problemă dacă aș merge pe jos. Dar bineînțeles că vrem, după ce ajungem la hotel, să explorăm puțin zona în care suntem cazați. De aceea nu am vrea să ne obosim foarte, foarte mult acum. Da, legat de grevă, se pare că astăzi au anunțat că o să aibă grevă azi, marți și sâmbătă. Probabil că o să ne fie destul de greu să vizităm în astea două zile, dar noi o să facem tot posibilul. Nu au cum să întrerupă transportul public, efectiv să-l întrerupă definitiv. Nu are cum. Oamenii trebuie să se ducă la muncă. Probabil sunt alternative, să vedem ce găsim. Sunt curios cum o să ajungem la hotel acum. O variantă ar fi să luăm taxiul, dar sincer să fiu, nu prea am încântă ideea asta, pentru că de aici până la hotelul nostru m-ar costa în jur de 20-30 de euro și nu prea vreau să-i dau, când aș putea să iau un autobuz care să coste 1,50 euro sau 6 euro, am văzut, depinde de ce autobuz iei. Vedem cum facem.
foarte frig aici în Nisa. Este foarte frig, bate briza rău de tot. Am reușit să luăm bilete de tren, de tramvai nu merg. 2,10 € de aici din gară. Așteptam să vină trenul, are întârziere, o să vină la 7 și 10 minute și este 6 și jumătate. Este ora 6 jumătate. Am ajuns la camera, am făcut check-in-ul. Camera noastră ar trebui să fie camera 107, adică asta. Haideți să vedem cum este. În premieră facem chestia asta. Wow, ce mică e. Ok, camera este foarte, foarte mică. Adică foarte mică. Ai lux să treci pe lângă pat. N-am mai avut, niciodată n-am avut o cameră atât de mică. Mi se pare super micuță, dar probabil... Doar că este amenajată destul de frumos. Ok, cum spuneam, camera este destul de micuță. Haideți la baie să vedem baia. Avem aici chiuveta și o oglindă, urmat de toaletă și duș. Avem halate, halate, prosoape. Da, spuneam că baia este jumătate din cameră. Abia ai loc să treci pe aici. Deci așa. Hop, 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 hop. Trebuie să trec așa într-o lungă. Hop, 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 hop. Ok. Mă rog, n-ai nevoie, n-avem nevoie de cine știe ce spațiu, că doar dormi aici, nu faci. Dar în comparație cu alte hoteluri în care am fost, deci asta e, cred că e cea mai mică, nu? Cred că n-am mai fost, n-am mai fost în niciuna până acum atât de mică. Nu cred. Asta e chiar cea mai mică. Ok, avem aici un birou unde o să stau să editez vlogurile. Avem aici seif, un bar, niște umerașe din acestea unde să punem... Ce s-a întâmplat? Că asta voiam să vă zicem. Azi au grevă. Au grevă. A fost destul de dificil cu transportul în comun. S-au anulat foarte, foarte multe tramvaie și autobuze. Astăzi și sâmbătă au, pe 7 și pe 11, au grevă. Și a fost destul de dificil. Am refuzat categoric, dezgârciși suntem, am refuzat categoric să luăm un taxi pentru că ne costa undeva la 20-25 de euro, ne-am uitat noi pe aplicație, ne-am încăpățânat puțin el, ce e drept, dar asta e, nu-i problema, am ajuns până la urmă. Cazarea este ok, modernă, camera micuță, dar nu ne deranjează cu absolut nimic. Am plătit o taxă din aceasta de stațiune în valoare de 150 de lei, 20 de euro parcă, sau nu, 25 de euro. Ni s-a mai oprit încă un depozit, ne-a oprit 80 de euro depozit pentru minibar. Mi s-a părut puțin scump, dar n-am avut ce să facem. A zis că în momentul în care o să plecăm, în momentul în care o să facem check-out, o să verifice sau dacă s-a băut ceva din minibar și atunci o să ne dea banii înapoi. Să sperăm că e așa, nu e orice hotel și am văzut că avea review-uri destul de bune, o notă de 8,6. Cu toate că camera este destul de micuță, dar uite că oamenilor le place hotelul. Mâine intenționăm să ne ducem la Monaco, să sperăm că totul revine la normal cu mijlocul de transport în comun și nu să mai avem probleme, să se anuleze curse și așa mai departe. Deci, astăzi am avut numai peripeții, la modul că în prima instanță am primit mail-ul ăla de la... Wizard, în care ne spunea că o să fie întârziere și într-adevăr am avut întârziere de o oră. După care chestia asta cu mijlocul transport în comun, că nu a mers absolut nimic și a fost o nebunie și trenurile nu o să circule la fiecare 10-15 minute, circulau la 40 de minute, chiar mai rău de atât. Acum am ajuns în cameră, problemă cu aerul condiționat, e setat pe 23 de grade, însă aici sunt 18. Deci, îmi apar 23 și eroarea asta, CH, nu știu. Am fost la băiat acolo jos la recepționist și mi-a spus că, de fapt, în momentul în care a verificat el acolo, că am văzut că poate să seteze din panoului temperatura și am văzut că camera asta pe care ne-a dat-o noi este nouă, este singura, era singura cameră care avea 18 grade setat și ceva cu galben. Deci,
ce să vezi, și probleme și cu camera. A ridicat el temperatura din nou, a zis că o să dureze puțin până când o să pornească convertorul și dacă în 10-15 minute nu se întâmplă nimic, o să schimbe camera. Deci, nu mai e probleme. Nu știu când se termină. Sper să se termine astăzi, că mâine avem treabă. Cred că o să ni se schimbe camera. Eu sunt supărată. De ce? Pentru că e fric și m-au nebunit ăștia cu greva lor. Astăzi o grămadă de probleme, dar mâine o să fie tot în regulă, sunt sigur. Ne-a zis recepționistul faptul că dacă nu funcționează această jucărie, să ne ducem la el că ne schimbă camera. Deci e clar că nu funcționează absolut nimic, așa că nu mai pierdem timpul și ne ducem la el să ne schimbe camera, să ne dea o altă cameră. Nu i s-a schimbat camera acum, ne ducem să luăm, să vedem camera de la etajul numărul 3. Un pic, 304. 304, this one. Ia să vedem. Și o să prindă și festivalul de la Cannes. Mai mare! Wow. What the fuck? Ok, ok. Deci okay. Se poate, nu? Ia. Yeah. Se poate. Stai. Ok. Ok. Deci vorbim despre ceva. Ok. Deja, da. Camera asta... Da. Camera asta este cu totul și cu totul altceva. În primul rând că aici, din câte văd, cred că pot să setez eu temperatura. Da. În partea cealaltă nu mergea. Baia este fix la fel. Nu văd nicio deosebire. Fix la fel e baia. Da, da. Mi-a dat camera cu balcon. Da, dar camera este mare. Adică, uitați, cealaltă nu aveam loc cu trollerul. Mă rog, nici pe asta nu am. Dar... Să fim serioși, și chiar mare asta, despre deosebire de cea pe care am avut-o mai devreme. Carnavalul din Nisa. Da, carnavalul din Nisa. Începe pe data de 10. Începe pe 10. Pe 10 avem carnavalul, pe 11 parada, o mare paradă, anii de aniversare a 150 de ani. Deci avem ce face. Și am mai luat câteva pliante, pentru că tot aveam timp, un plan. Că tot vroiam noi o hartă cu toate obiectivele. Da, chiar e okay. Toate obiectivele din Nisa. Știi că ți-am zis că în Monaco am văzut că au și un oceanografic, dar să vedem dacă ne încântă și dacă o să ne ducem. Da, da, să facem o comparație cu Valencia și cu Barcelona. Da. Ok. Și am mai luat Coasta de Azur încă o hartă. Super. Cu obiective. Știi că am spus eu de grădinile, cred, da. Cred că sunt cele dineze, dacă mă înșel. Oricum, ne uităm. Probabil sunt sau toate. Poate le conține, da, conține, da. Și de la Monaco și de la Ez. O să le vedem. Și acolo ce ai? Și aici ceva de shopping-uială. Okay. Și cu restaurante. Deci da, se poate să-ți dea cameră mai bună. Norocul nostru a fost că nu a mers. Asta chiar se aude, adică se aude acolo că funcționează. Nu funcționa absolut deloc. Stai să ne dăm așa să ne și vedem. Sau așa. Așa să ne și vedem. Deci concluzia, dacă nu sunteți mulțumiți, cred că ar trebui să cereți să vedeți și o altă cameră. Bine, el ne-a spus, băiatul, adică nu ne-am dus noi ca idioții, vrem să ne schimb camera. Nu, n-a funcționat aerul condiționat, probabil că nu o schimbam, pentru că eu credeam că așa sunt camerele. Dar se pare că da, asta este... Eu am avut o tentativă de a-i spune să schimbe camera, dar era mult prea obosită ca să mă mai gândesc și la asta. Am zis că las, că e ok pentru ce avem noi nevoie, e ok. Eu zic că... Dar e o mare diferență. Eu zic că îi dau... camerele astea, pentru că noi am plătit foarte puțin, eu am făcut rezervarea în luna octombrie și noi am plătit undeva la 16 milioane, ceva de genul 5 nopți, 6 nopți, 7 zile, 5 nopți, 6 zile.
și cu mic dejun. Și e destul de ok la preț, adică chiar e super Da, ok. dar trebuie să țină cont că și tu poți să-ți lași un review pe Booking care nu o să le convină, pentru că deja, sincer, eu nu eram mulțumită deloc Da, mă de rog. tot ce se întâmpla. Da, Dar ideea e că acum e bine. totul e în regulă, ni s-a schimbat camera. Și mâine o să începem o nouă zi cu forțe proaspete, pentru că suntem terminați. O să ne aruncăm un pat. Pa! Până în alta, voi nu uita să vă abonați canalului, pentru că mâine plecăm la Monaco și o să vină un vlog poi mâine despre Monaco. Nu uitați să vă abonați, pentru că așa ne puteți urmări, ne ajutați și pe noi și ne puteți urmări dacă vă place ceea ce facem și pe unde ne ducem și ce vizităm și nu numai ce vizităm și ce facem pe acasă, ce nebunii facem. Până atunci ne vedem cu vlogul următor data viitoare. Pa, pa! Thank you.